Știți, oamenii aceia care nu te cunosc tot anul, dar la sărbători dintr-o dată te cunosc, zic că acei oameni nu sunt prieteni și nu sunt prieteni. N-are rost să îmi fac timp. Nu vă faceți timp. Apropo de lucrul acesta, nu vă faceți timp pentru oamenii care nu sunt alături de dumneavoastră în niciun fel și doar la interes. Atunci când au nevoie de ceva, dintr-o dată te găsesc, dintr-o dată și aduc aminte de tine. Nu avem 10 vieți. Eu nu pot să-mi reiau viața de la capăt încă o dată și încă o dată. Nu am această șansă. Este doar în filme acest lucru. Realitatea este cu totul alta. Realitatea este că noi trăim o singură viață și mi-am dat seama de niște lucruri atunci când am ajuns într-o situație în care am văzut că de fapt nu toți prietenii sunt prieteni, că de fapt nu toate neamurile îmi sunt neamuri, că de